Cum înveți să faci, nu știu, un turnuleț din cuburi de lemn? Cum înveți? Le faci, că așa am învățat. Nu poți să înveți ca și copil să faci un turnuleț din blocuri de lemn doar uitându-te la tabletă. Fără să ai cuburile, să pui mâna pe ele, să le simți, să vezi textura, să cadă, să te joci cu ele, să interacționezi. Pentru că în momentul în care interacționezi fizic cu blocurile de lemn, cu cuburile de lemn, foarte multe zone din creier încep să se aprindă și să lucreze împreună. Simțul tactil, le mai miros, simțul olfactiv, le mai bagă în gură, habar n-am. Că poți să le pui unele peste altele. Încep să interacționeze cu ele. Mai cad, le iau, se mai enervează, se frustrează. E un întreg ansamblu de informații care împreună dezvoltă neuroplasticitate, de capacitatea creierului de a crea rețele neuronale. Când se uită pe tabletă sau pe telefon cum face unul un turnuleț din blocuri, ce vede? Pur și simplu o informație gata procesată, livrată, care trece prin adică el. Că așa se face și el nu mai gândește? Păi adică îi gândește. arată asta, așa trebuie să faci, el nu mai stă să se gândească ce trebuie să facă cum cu nu ele? face? Merge mai departe. A văzut un clip, dar n-a făcut cubul, n-a făcut turnulețul. Pur și simplu a văzut cum se face. Atât tot.